asta, la ora asta nu intră nimeni. Nici nu-i necantă seara. Te îngătum. Neața, care o fi intrat acum, o persoană. Cum așa n-a putut să crească? Zic că așa n-a putut să crească. Până acum. Uite ce mare, cum mai le scopea cu ea. Așa cu alea nu. Când vin că-ți poți să te iei drumul la creștere, să se luă așa din colțuri. Bancă. Dar și mă nervează care ea. Dacă vrea. Merge. Între dinți. Vrei perul? Și sunt. Să se vede să mănânce pe fete, da. Ce ai, măi? O să lăsăm orbitarea acasă. Așa o mai bine cu. Trebuie să meargă repede aia. Nu facă ficuci. Da, da. Ce aveți, mă, ieșiți? Neața. Da, și voi o distribuire bună. Bună, Cristina. Cristina, dai și tu o distribuire. Orbit să fie. Am fost singură, nu mai sunt singură. Cum acum câteva zile? O săptămână aici. O săptămână ești aici. Înainte să... Mâine faci o lună. Și când știi că e singură? Măi, înainte să vin aici. Și era singură? Da, era singură. De ce era singură? Ea ce zice? Da, știu că făceam mișto.
Dar noi îi băgăm în seamă, Cristina. Și cum tu ai spus că e singură? Așa ai spus tu? Da, măi, da. De ce? Așa vreau. Păi și... Păi și... Măi comenta. Am dat, dragă, mulțumim. Mersi, Cristina. Vrei să mă înșele pe live? Pe live. Hmm? Pe live. Mai pe live? Hmm? Mhm. Cum în direct și în reluare, nu? Mă, când ți-o lipi una. Ce bine că stă și acasă azi, mă. Dar făceam la muncă, nu era ziua lui nevastă să... Da, asta e. Mhm. Au început cererile. Mersi, mersi frumos. Mulțumim, Cristina. Mulțumesc Mersi. la fel. De unde ești, Cristina? Pleci la muncă? Să nu se întreb și pe fată de unde e. Ce de voi? Ce mai cărți glume de dimineață? O întreb, dar nu... Fata e măritată. Păi și, dar am întrebat-o de ieri, eu am întrebat-o dacă e singură. Ce o caut pe live? Te pup, Cristina. Uite ce m-am trezit eu dimineață. Am învățat ca la muncă, frate. Nu casă. Hmm? Da, e la muncă. E acasă. Casnic. Casnică. Bravo. Ai copii? Corect, mi se pare ceva corect. Pentru voi, dacă aveți un bebe. Asta vreau să... Azi merg la frizerie. Merg să mă tund. Uite că ai părul ăla prea mare. Mi-a crescut. Știi că m-am dus de atunci de mult. Nu m-am dus. De mult m-am dus. În Alexandria, din Alexandria ești tu? Adică bărbatul e din Alexandria, dar stă la tatăl lor acolo și al tatălui. Tu stai în București? În ce sector în București, Cristina? Sectorul 4. Unde asta și noi? Cred că da. Nu, să trebuie să suntem 2. Sectorul 2, Colentina. Mai ai. Ia să vezi. În ce sector stai, Cristina? 4. Doi. Zi, Cristina, 2 4. sau 3? 4. Zi.
Asta pe Corentină, vezi? Na? Sectorul... Păi a stat pe Corentină. A stat. Da. Da, am înțeles, te-ai mutat în ce sector? Ia zici tu 6. Ba, da, sector 6. Nu zici că... Ba, da, drumul tabeliza militari. Păi la curte, dar în ce sector? 3. În sectorul 3, am înțeles. Știi unde vine sectorul? La... Unde a stat? La Autovitan, acolo. Unde a stat? Cine? Unde a stat? Nu, noi am stat în 4. Măi, unde a stat noi în parteneriat? Nu cred. Unde a stat în sectorul 3 cu mine? A, nu mă, noi am stat în partea asta. În apărătorii sector 4, BC. Confund. Brâncoveanu, tot sector 4, începând de la Brâncoveanu, încolo între sectorul 5, Ferentariu, Prahova. Ce am zis? Ușan. Am știu la Ușan. Aproape de Târgu Vitan. De la Târgu Vitan o stație BGS-ul, la o stație de Târgu Vitan. Adică la 2 stații, cum ar veni. Plus să care am luat. Dacă nu tragi din ea. Ba da, Cristina, 2 fetițe. Dar dorm, fete. Au fost pe live. Și câteodată mai fac și singur. Mersi frumos și ție la fel dacă ai. Mulțumim la fel. Mama am zis că mi-au și o set de păr, tot mi-am luat. Și unde în Alexandria ai stat, Cristina? Eu am 4. Să-ți trăiască. Unde în Alexandria, Cristina? În oraș? 2 fetițe și 2 băieți. Să-ți trăiască, să te bucuri de ei. Vitaniști? A, știu. Cunosc pe Lorman. Ba da, cunosc pe partea aia, Lăceni, Orbească de sus, Orbească de jos, Olteni. Când mergeți spre Roșiori. Ce ai, mândră, că stai și pe acolo. Mi-am mâncat de 15 ani și pe acolo, de viață cu una. Cu blonda, cu cine? Aha. Că blonda. N-are ea și desfățe pe asta. Are din ala, mă? Ce să ai? Mulțumesc la fel. Și ție o zi frumoasă. Ce e ala, mă? Cod de la? Dar nu acolo, aici trebuie să-l trag. Trebuie să arăt carton aici. Așa. Asta eu știam că... Uite asta.
nu mai rupe. Ăsta. Termină, cine trimite? Trimite eu, am și mesaje pentru ale. Lasă-mă că le-i pe o zboară. Așa zice la da, mulțumim. Neața, ai poftă la cafea? Cristina. Avea un mort și zicea că era un mare băiat când încolo era rățăreață de... Da, Cristina, se întâmplă. Da, bine, cineva i-a dat numărul, știi, cineva. Și persoana asta tot băiat era. Persoana asta era băiat, dar îți dădea drept fată, drept muiere să dădea. Să uiți așa, palmeine. Doamne, ce-ai? Vrei bătaie? Ai vedani? Ce să uită urât? Aoleu, mă. Ce-ai? Îmi doare burta. Îmi doare burta. mergi la toaletă? Nu vreau. Iar a ieșit soarele. Da, la noi e cam înnorat. Azi cred că ne plouă. Nu știu, dacă plouă, de ce mă sună? Nu mai tu ai fost păcit. Păi îți dai seama dacă plouă. Azi cheamă lăutare, da? Păi a fost aseară, cred că le da bani la țigani, la lăutare. Nu, Cristina. Bă, de ce m-am legat de gheorghiță degeaba? Când seara le sună? Și tu mi-ai lălăit în seara. Face m-am bulat sau? Păi dacă am văzut că sună așa, i-am zis că gheorghiță face mișto, știi? Că mi s-a părut că e vocea lui, știi? Mi s-a părut. Cum vorbește ea ca femeie, ca femeile. Și l-am pus pe ăsta să-l sun. Ia sună-o pe Gheorghiță. Ce zic? El a fost?
face glume cu mine, găliți. Pe numărul meu. Cred că am să merg să-mi schimb numărul. Merg la ăștia că iau bala mea și pot să mă schimb. De ce îl schimbi? Că e vechi. Păi și nu contează. Ei, Tot la bala mea rămân. lasă-ți numărul, măi. N-ai ce face. Dar nu vedea contul ăsta pe Facebook, i-a dat drumul, ai văzut? Da, dar nu, numai o perioadă n-a mers. Bă, dar ieri am avut probleme cu netul. Dar mergea greu tare netul, ce bine merge acum, că el uite așa făcea. Sănătate, vezi că așa-i? Mersi. Măricică. Ce-i? Mănâncă nasul. Înăuntru. Ai de rău. Te cerți. În afară, scuze. Bă, în afară. Te bucuri. Mai culisează puțin. Numai Cristina asta l-am mai să uit atât. Am mai fost niște persoane, mi-au auzit vocea și a ieșit băieți. Auzi? Când mi-au auzit vocea pleacă. Hai-te, na, când să audiți vocea să cacă. Ce ai? Mă întind, cresc, nu? Aolea, cresc, mami, cresc. Fac baie. Faci baie. Bravo. Bravo. Vrei să te spăl pe spate? Păi da, dacă nu. Uite, mai glumețule, de dimineață. Ce mă să spăl pe spate, nu fac nimic. Vrei să te spăl pe spate, Cristina? Nu. Da, a zis. Da. Spune da. Că nu te dragi degetezi din da. Aoleu. Ia zi că spune da, Cristina. Zice nu. Îmi spune da. Îmi spune da și eu chiar nu mă duc să chiar nu deschide ușa.